Dacă te mai spune picioare, cum spune că tot dau savierele. Chiar la multe se fac. Eu nu aud organ. Bă, nu mai pune mâna la ceacă, mă gândeam eu ce nu se cădă cablul de la aici. Paradeș și difuzor. Bă, stai mama dracu, paradeș și difuzorul cu chitara. Că făcea că trag cu chitara pe difuzarea pasă. A nebunit-o. Hai, Marine! Pa, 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 o să trebuie. Odată, pa, pa, nu lung, că nu stăm la ușoară. El ori pam, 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 ia uite-mă la să cadă și chitara așa. Ce dracu are, mă, camă? Ia vezi, mă, băiatul. Doi. E din treabă de la Olga. De la intrarea, am întrerupt toată coloana de la stație. Eu, nu mai stau. Oprește-o. Las, ar fi ca să stai la masă, domn Viorel. Las că trag eu cu masă. Hai, Marie. Auzi, Viorel, îți aude mai bine sau bași cu ea? Să fii de căcat. Au, dracu de machitor. Nu trebuie să ai pus o viață. Mai râs panorama mea, Zoru. Păi da, să vreau să iau cu ăsta cu tot. Să cheamă mă dracu, Zoru. Să dau. Vai, de mama ta, Zoru. La bani extremul, băgă să sărbătă. Pula mea e pana, Zoru. Te faci acum la luptă, să nu ce bătaie. Și nu generic, nu dau. Cheamă? Da. Mai mișcă mare. Mai rar, Viorele. Mai ușor curga. Nu te grăbi, de ce te grăbi? Măsoară. Să te fută gura de azor. Mai rar. Pula, te rog, mișcă să faci. Floc, jos. Panorama, ce să-ți povestesc când vin la cupofte? Te deranjează voptea. Lasă-o dracu, ți-a duce în soturi. Întoarce-o Maria. Pasat. Pasă-mă, curgă. Pam. Doamne, ce prost organism am la noastră. Ești prost, mă, mâncat în scula. Se poate cu tine cânta. Mi-ai mai zăpăcit. Automat dai să dau chitara afară să bubuie. Difuzarele să mișcă, dau și cu bas. O dracu de stat.
Dacă mai te prind că mai pui mâna, să trăpă toată coloana din sat. De la box. Tau, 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 tau. Tau. Tau, tau. Tau, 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 tau. Cred că e de la... Tau, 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 și acum, păi tu, Viorel, așa, care e? Pam, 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 păi nu poți, ce mai pix. Să fii de căcat, mătărică, să fii de râs. Că o viață treabă, nu mai râși, pana, mai ești și director din pixă, ești acolo. Mai mișcat. Mai mișcat, Viorele. Nebunule. Ia-l dracu cu urechile alea, cu măta să fii. Ce bă, ai nebunit? Mai mișcat, Mariel. Du-te, mă, și cheamă pe cântărața curului să vină aia cu aia mama dracu și măluțica. Ia uite să păcița pe unde umblă. Ce-o vorbea cu aia, nu știu. Ea nu stă aici la masă. Ați nebunit? O formație de nebuniți. O trupă de handicapați. M-am mișcat. Mă înșelați, pe mine mă înșelați, gurița să-mi-o dați, lângă mine, hai, hop, ia-o de organ, hai șobo, așa șobolanele, o mare orga aia, ia-o sănelul,